Salut! Sunt George, sunt parte din povestea Bloom Story. Ne aflăm la cabana Gura Diham, deoarece am primit o solicitare din partea administrației acestei cabane pentru a executa un terariu personalizat pentru această locație. Vom merge să discutăm cu administrația detaliile în legătură cu acest terariu. Bună, Cătălina! Bună, bine ați venit! Bine te-am găsit! În urma discuții telefonice m-am prezentat pentru această discuție în legătură cu executarea unui terariu pentru cerințele care mi le vei impune. Da, am descoperit lucrările voastre pe Facebook, m-au atras. Bun. Și am văzut că totuși este o tehnică aparte și cred că s-ar integra foarte bine în locația noastră, având în vedere că sunt și sper că veți folosi materiale naturale. Aș prefera să fie realizat inspirat din relief, din locul în care ne aflăm, cât mai personalizat pe locație. Gura Diham fiind o locație cunoscută între munți, între brazi, stânci, și dacă se poate să păstrați cumva și forma, să se regăsească și forma crestelor montane. Am înțeles. Bun. Deja Imaginația cred că deja s-a pornit. S-a pornit, da. Bun. Mă bucur încă o dată că ne-am revăzut și urmează să-mi dai un anumit timp pentru a executa acest terariu, pentru că tot acest terariu se execută manual. Sigur, sunt încrezătoare că o să iasă un lucru bun, un lucru frumos și abia aștept să ne revedem. Sincer, și eu sunt nerăbdător să văd ce iese în urma dorințelor tale. Bună, Cătălina! Bună! Bine ați venit! Bine v-am găsit! Am adus surpriza Chiar sunt nerăbdătoare să văd ce a ieșit în urma comenzii. Care am vorbit acum 2 săptămâni, da? Deci mai personalizat de atât nu-mi imaginam. Te rog frumos să iei cutia. Wow! Chiar wow! Da, e peste așteptări. În urma discuțiilor peste așteptări din prima întâlnire, eu zic, da, părerea wow cu care l-ai făcut înseamnă ce ți-ai dorit. Da, mă gândeam la ceva mai simplu, dar atât de personalizat pe profilul locației, chiar nu-mi imaginam că o să iasă. Mă bucur. Cu tot ansamblul. Perfect, mulțumim frumos! Cu drag! Și sper să aveți din ce în ce mai multe comenzi. Ne-ai recomanda și la alți prieteni și colegi de breaslă? Clar. Bun. Mă bucur să aud. Mulțumesc frumos! Încă o dată mulțumesc pentru încredere. Și noi, mulțumim! Și sper într-o colaborare mai clar va fi. Pe termen lung. Sigur! Îți înmânez acest certificat de sustenabilitate din partea Bloom Story vis-a-vis de acest terariu care personalizat pentru această locație. Perfect. Sigur, cel mai potrivit loc pentru acest terariu consider că ar fi în recepție, unde traficul e intens. Corect. Și clar va fi admirat de către toată lumea. Oricine trece îl vede. Sigur, clar. Da. Câteva cuvinte despre el. Deci este făcut prin arta Tiffany, da? Adică sticlă reciclată, cum scrie și în certificat. Este sticlă recuperată de la ferestre vechi, de la construcții vechi sau dezafectate și tăiat
fiecare bucată în parte, pe urmă înfoliată cu folie de cupru, lipită cu ajutorul cositorului care face minuni, așa, după care este patinat să-i dea aspectul acesta de vechi, ruginit. Da. Și pe urmă este dat cu un ulei special pentru ca patina să reziste în timp. Da? În interior sunt muș stabilizat, piatră naturală, deci majoritatea elementelor din el sunt naturale. Mai puțin figurinele de plastic, care acestea sunt artificiale. Sunt, Restul, dar totul pentru este, cunoscători și colecționari, sunt pe miniaturi. Cum, ca și întreținere, praf? Întreținerea, deci nu trebuie udat, nu trebuie nimic făcut, decât sticla din când în când curățată cu o soluție specială pentru sticlă, cu atenție la aceste margini. Când se șterge, să se șteargă în lungimea marginilor. Da? Ca respectiva cârpă sau șervețel umed să nu agațe marginile și să le dezlipească. Deci e foarte ușor de întreținut, cu alte cuvinte. Da. Nu necesită atenție specială. Exact. Da. Acum, unde hotărâți dumneavoastră să îl puneți? Cred că pe platul de recepție, clar sezonul dovlecilor a trecut și îi vom găsi un loc, dar chiar vă rog să-l... vă ajut că mi se pare atât de frumos încât mi-e teamă totuși să nu... Nu, dar este și greu, totuși. Perfect. Chiar se integrează și cu blatul, cu blatul, cu culoarea blatului și e foarte frumos. Mă bucur. Mulțumim încă o dată. Cu drag. Mulțumim. Cu drag.